Hei, sunt Șerban Blebea, specialist în transformări corporale și fondator al programului de succes Slăbește cu Șerban. Practic ajut persoane exact ca tine să scape de centimetri în plus și de kilogramele care se depun pe șolduri și pe abdomen. Astăzi vom vorbi despre programul de antrenament High Intensity Interval Training și cum te poate ajuta să arzi mai multe calorii în cel mai restrâns timp posibil. Spre deosebire de antrenamentul clasic de o oră, două în sala de fitness, antrenamentul de tip High Intensity Interval Training durează doar 20-30 de minute. Foarte intense. Spre deosebire de intensitatea unui antrenament clasic, care este foarte scăzută, antrenamentul High Intensity Interval Training necesită o intensitate foarte ridicată a efortului. Care sunt beneficiile acestui tip de antrenament? În primul rând, consum foarte mult oxigen în timpul antrenamentului, arzi mai multe calorii în următoarele 24 de ore, următoare sesiuni de antrenament și îți accelerezi metabolismul până la 24 de ore. Un studiu publicat în Journal of Obesity în anul 2010 a demonstrat faptul că acest tip de antrenament poate avea rezultate mult mai bune decât antrenamentele clasice petrecute în sala de fitness. Dacă vrei să afli mai multe despre antrenamentul High Intensity Interval Training și efectul afterburn al acestuia, poți da click pe linkul de mai jos.